Bine ați venit la un nou episod din... De fapt, da, un nou episod. Doamne, un nou episod din tutorial. Cum să faceți o mini casă. O casă așa, mică, dar drăguță. Așa, deci, în prima oară vă trebuie lemn de stejar, scândură de stejar, geam și trepte de stejar sau ce lemn vreți voi. Și apoi faceți așa. Puneți în sus 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Apoi, la o distanță de 1, 2, 3, 4, 5. Aici va fi ușa, dar am putea să iau ușă. Ușă. Așa. O ușă, apoi 1, 2 și aici din nou. Puneți. Tuc. Încă 2. Tot la fel 5. Apoi puneți lemn până sus. Tot așa, voi server. Dacă vreți și voi serverul ăsta, îl pun în descriere, un server de creativ. Cu curare de tele, vedeți? Adică curare primită pe Skype, dar pe canal dacă vreți să-l vedeți. Și puneți aici geam. Tuc. Îmi vreau să zic tuc. Așa, apoi. În partea opusă. Faceți tot la fel ca asta, adică spații de 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 și 5. Așa, apoi din nou la fel. 1, 2, de fapt faceți direct așa. Încă 1 mai sus. Umpleți aici totul cu lemn. Umpleți totul. Pereții. Din păcate nu pot să pun pauză să fac toți pereții pentru că... Da. Nu știu cum se pune pauză. Nu cred că se poate pune pauză pe OBS. Dar dacă știe cineva să-mi zică în comentarii cum. Așa. Mai că am umplut și pereții. Așa. Apoi aici 2 geam. Aici la fel. Așa. Asta e până acum. Dar apoi mai faceți așa. Puneți aici. Ce bine l-am pus. Puneți aici. Din asta scări. Galate drăguți. Scări. Și așa faceți și în sus. Dar din asta mie nu mi se vede skin-ul pentru că sunt un server, nu e serverul meu, că dacă era al meu, mi se vedea skin-urile. Așa este un server bun. Sau și ce mă gândeam eu? Mă gândeam că dacă este, poate vine oricine să-ți distrugă ăsta. Să-ți distrugă casa. Ce-mi lucrat tu. Eu nu cred că poți să pui protecție. Deci așa oricum poți să faci la loc. Că e pe creativ, da. E mică așa, e micuță casa. E bună. Așa. Cred că merge. Așa, căsuța mică. Așa și apoi, am uitat să nu iau ceva. Trebuie și
din astea, cum era, denumite deja din ăsta, nici măcar nu mai știu cum se numește în română. Faceți așa, intrați în casă. Faceți aia și acum s-a pus așa. Dar puneți aici, puneți aici, dacă vreți. Designul îl fac așa, dar voi faceți cum vreți voi. Designul din casă. Mie ce îmi place mult la să pun jos, așa, agresie, îmi place asta, îmi place cum arată. Și nu prea s-ar potrivi la o casă de lemn. Mie tot mi se pare tare. Așa. Pare și ușa. Așa. Și asta e căsuța. E micuță, dar arată acceptabil. Dacă vreți, puteți face și așa geamurile. Ca să intre un pic mai multă lumină. Dar am pus și este și în așa ca să nu vă plouă. Nu asta așa. Stați aici. Vedeți? Deci asta a fost cu episodul de acum faceți o micuță acasă. Să-mi ziceți dacă mai vreți să fac tutoriale, să ziceți în comentarii. Următorul tutorial va fi numai când o să văd că cuiva îi place tutorialele. Căsuța asta mică. Și hai să ne uităm și la căsuța lui Rareș. Drăguț. Așa, deci asta e căsuța noastră, e micuță. Nu am copiat nimic de la el. Adică face acum o casă. Așa, deci asta a fost și cu episodul de astăzi. La revedere!